Salutare toată lumea, numele este Iac și bine v-am găsit la a treilea bike vlog de pe acest canal. De data asta mi-am găsit și eu un mod în care pot să pun și eu mai bine camera, dar e cam strâmb un pic. Stai așa că o să mă opresc un pic mai în față, să o pun și eu mai drept. Bă, Alex, modul ăsta de am găsit e foarte bun. Ok, stați așa. Să văd dacă... Ciucăți, vină în față să zici dacă e drept sau nu. E puțin strâmb. Cam cum? Ce pat e strâmb încoa? Stânga. Da. Ia stai așa că vreau și eu să văd. Hai că mă uit eu. Stați așa un pic. Că vreau să întorc un pic. Perfect! Asta e, acum contează să se vadă bine filmarea, deci... O, da, gen, eu filmez acest bike vlog exact în ziua în care am filmat și bike vlog 2. Doar că am zis să filmez și pe ăsta azi, deoarece cred că mâine o să fiu plecat și nu prea o să am când să filmez. Deci, de asta am zis. Acum... Eu filmez aproape în seara în care o să pun bike vlog 2 și ăsta apare în... Ăsta cum e? De fapt nu, bike vlogul ăsta apare mâine seară și celălalt bike vlog apare mâine dimineață. Ceva de genul. Nu știu, văd eu cum o să le pun, așa că da, acum nu contează. Bă, am pe șosea? Da. Bine, întoarcem, mă pe cealaltă stradă și întoarcem. Și îi dăm pe șosea. În seara asta, după cum vedeți, suntem tot prin aceeași șocură, dar o să mergem în alte zone de data asta, că na. Bă, dacă e, uite, o luăm până la școală și de mergem în șosea. Și o luăm încolo. În șosea, o luăm până după împrății încolo. Păi da, încolo, departe. După luăm pe stâng și pe seama. Până la, nu știu, până la 2009, ceva de genul. Hai pe aici, pe aici. Eu stau la 2 străzi de școala mea. Da, așa că pun și o camera să stea mai bine. Haide, bă. Hai că dacă îi dau. Bine, îi dăm un pic mai tapă decât îi dăm de obicei. Stai, că aici eu trebuie să încetinesc, că-i dâmbul. Sau îl locoiesc. Mamă, ce mi s-a zlutuit telefonul. O am în față pe șosea, nu? Ok. Ok, bă, Ciucă, ești bine? Mama, a avut acum Ciucă un accident ăsta urât. A intrat în bicicleta mea, bine, eu n-am crezut că noi făceam o mică pauză. Dă-i în față, dă-i în față. Mașini? Hai, vin! Oprește aici un pic pe margine. Da, aici, perfect. Să văd cum se vede.
Ia dă-te că o văd de tine. Perfect, bă. Vine vreo mașină din acolo? Nu? Ok, hai. Ne-a reacționat ăsta în față. Încă o biciclistă. Bă, ce disperați, ne reacționează ăștia ai naibii. Da? Cred că am crezut era. Bă, uite, scrie și bandă. Dai, hai! Hai că-i gol! Hai că nu chiar! Așteaptă aici, așteaptă aici! Și aici? Stai așa că eu mă dau jos. Ia să mă fac pe aici ceva. Da, că dau pe stradă. Așa mi-a făcut camera. Ăla s-a dus! Aștept că eu văd mașinile. Hai că e și Ciuca aici lângă noi. Poate pune așa. Hai că am Lasă-mă pe mine primul. Mamă! Dacă vedeți când mi se mai iasă camera în jos, înseamnă că... Dar nu pot să urc! Nu poate să urce. Înseamnă că gen îmi cade camera, dar gen... Mi-o pot pune eu repede înapoi de asta. Deci să nu vă mirați ce-mi tot cade. Hai, că e liber. Nu e liber. Vino la spălătoria asta aici, mă, unde e rog petrolul, pe partea asta. Dai, tati, dai! Bă! Uite, bă, pe nebun ce fuge! Așteaptă! Dai! Mașini? Frumoasă, mă, frumos BMW. Vezi să nu cazi! Mamă, s-a luat-o printre mașini.
Eu încă o dau pe trotuar, nu știu de tine. Eu încă merg pe trotuar, nu știu de tine. Aici n-ai cum, hai mai în față, la întoarce. Hai bă, că aici e drum mai gol. Bă, nebune, așteaptă-mă! Nebune! Intră pe stradă! Ca să trecem mai bine. N-ai cum. Pe acolo n-ai cum. Bă, nu intra în mine, nu intra, hai, mișcă, mișcă. Mergi. Pa. Pe unde să o luăm? Hai. Ciucă! Ești bine? Aoleo! Te duceai în cap. Este? Mulțumesc, mulțumesc. Mama, ce-i pe aici, Ciucă? Ce-i pe aici? Dacă stau la capul acolo, Eu nu am încredere să cobor pe aici așa. A, dar puteam să o luăm așa, bă, ce proști. Mai mergem? Da, continuăm? Haide! De așa că eu nici nu mai știu unde era maica Teofoană. Dacă am greu de mers aici. știu unde e? Da, nu, mă pui și ăsta direct, nu mai Haide! Bă, putem pe trotuar un pic, văd pe aici. Hai pe trotuar un pic, bă. Ba, da, eu pot. Hai, mergem pe aici un pic. Deci e prima oară când eu cu Ciucă plecăm atât de departe de casă singurei. Să noi până... Da, da. Hai să zicem că e prima oară. Hai, bă! Haide, șoapere! Ciucă! Cât mai mergem acolo? Pe unde e, bă? Am... Pe aici unde ajungi, mă? Aha. Hai! Vieții!
Ciucă! Tipul ăsta nu se vadă mama niciodată. Da. Chiar că aici. Dar nu-l pui pe aia, da? Pe unde? YouTube. Ba da, bă! Bă, Ciucă! Dar gen... Nu știe canal, eu gen ăla cam așa, în clip. La fișiere video. Dar mă înțelegi? Hai! Să nu-i arăți. Uite, putem să luăm și pe aici, dacă vrem, dar și pe strada, da, hai pe aici. Mergem la Carrefour? Dacă vrei, da. Dar am trebuit și pe la casă, când am pus la maică telefon. Dacă vrei, mergem. Traversăm noi? Da? Traversăm? Nu, traversatul nu o fac, dar acum la casă vrem. La Carrefour trebuie să traversăm ca să ajungem. A, să intrăm în Carrefour și astea? Da, bă! Sunt multă. Da! Nu, n-avem bani. Nu, zic să ne intrăm în parcare, zic. Ne, doar trecem așa. Și apoi ne întoarcem? E bine rău. Să mai facem drumuri de-astea. Mai facem. Îmi fac, că mie îmi place. Place să mă plimb așa. Bine, de data asta hai să încercăm să trecem linia. Dar mai tu. I speak English. Very good. Mi-e sete de mor. Și mie. Nu mai pot. Dacă aveai niște bani la noi? Dar de ce nu ne-am gândit și noi? Dacă tot mergem la drum lung. Mașini? Nu vin mașini? Ok, hai. Hai că am ajuns la Carrefour. Carrefour este în dreapta noastră. Deci mi-am luat și bicicleta. Bă, Ciucă, terminăm episodul? Că mai e pe filmat decât un minut. Hai să termin. Ok. Deci, cam atât a fost cu acest... ce drum! Ce drum! Carrefour. Deci cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați că o să lăsați un like, să strângem cât mai multe like dacă vreți să continuăm seria. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!